ești pusă în postura acum de a fi pentru Maia Levantinu un soi de sa semblable sa sœur, ca să, să readaptez Exact. să readaptez cuvintele lui Baudelaire. În ce măsură? Cum vezi lucrurile? Nici nu puteam începe mai bine și mă simt foarte onorată de comparația asta și expresia sa semblable sa sœur. Exact așa o simt. Și poate ar fi, nu o să mă lungesc prea mult, dar cred că ar fi interesant să spun puțin și cum am ajuns să o citesc, sau să-i citesc cele două romane, și cum a fost pentru mine de important întâlnirea asta. Pentru că era o întâlnire mai veche decât credeam. Mi-a scris prin mai anul trecut că ajungea la Bookfest cu noul roman și dacă nu cumva sunt prin preajmă, atunci nu. Culmea e că trebuia să ajung la Bookfest și nu am mai reușit. În fine, au trecut niște luni și am dat de interviul dumneavoastră. Ah! Ceea ce mi se pare cu atât mai mult și mai interesant despre întâlnirea asta, pentru că dacă nu era interviul ăla, probabil că ar mai fi trecut ceva timp, adică ați contribuit practic, ați mijlocit această întâlnire Ce... cu a mea, cu Maia și cu literatura ei. A apărut undeva în noiembrie anul trecut. Da, Eu am simt. ajuns la el prin decembrie și m-a izbit pur și simplu. Mi-am adus aminte că schimbaserăm niște mesaje și i-am scris imediat că mi-a plăcut foarte tare interviul. M-am regăsit într-o grămadă de chestii numai din interviu și cu atât mai mult am devenit curioasă despre literatura ei. Și noi fiind pe două continente diferite care nu sunt Europa, niciunul dintre ele, adică ea locuiește Asia și în America, Statele da. Unite, în Japonia, mă rog, Asia și America de Nord și mi-a trimis totuși cartea nou apărută și m-a uluit pur și simplu, adică m-a lăsat fără cuvinte, dar revenind, înainte să spun de carte, revenind la interviu și apropo de Ma semblable ma sœur, încă din interviu, nu știu, am făcut și o listă pentru că mi-aduc aminte exact, parcă aveam un soi de listă și bifam. Spune ea la un moment dat că știința e în engleză, literatura e în română. Mă regăsesc în totalitate. Și ea a încercat să scrie literatură în engleză și se părea mult prea fragilă. De asta am renunțat și eu primul meu roman. Jumătate a fost scris în engleză până am trecut în limba română. Se simte și o citez un școlar în viața literaturii române contemporane, la fel și eu. Mi se pare că am aterizat într-o lume în 2018 pe care încă o învăț și e foarte greu de la distanță să înțelegi lumea asta, nefăcând fizic parte din ea. Adică, bun, ne întâlnim, cum se vede și aici, ne întâlnim online, nu mai e o problemă, însă totuși nu suntem fizic acolo. Pe urmă, fiecare am publicat câte două romane și ea spune că își simte romanele ca pe doi copii diferiți în care se găsesc destule amprente comune. Exact așa simt și am cam folosit sintagma asta copii, că am simțit cărțile astea ca pe niște copii pe care le-am trimis în lume și la fel le consider foarte diferite. Pe urmă, personajul din al doilea roman pe care am ajuns într-un final să-l citesc astă iarnă, Eliza, este ușor pe spectru autist, sau mă rog, cel puțin lumea este o lume autistă, la fel este și aș putea, nu știu, am putea stăm aici o jumătate de oră să vorbim numai despre asta, despre această întâlnire incredibilă. Suntem amândouă plecate din România de plus minus 20 de ani, cu parcurs, trasee foarte diferite, lucrăm în alte discipline, ca să zic așa. Ea este neuroscientist, neuroștiințist, nu știu cum să-i spun, psihiatru, eu sunt Da. antropolog, dar sunt extraordinar de multe puncte comune și cred că evident că și din punctul ăsta de vedere m-a uluit literatura ei, dar nu numai din cauza asta, dar în principal, nu știu, mi se pare așa că m-am regăsit, adică mă simt foarte susținută și solidară cu foarte multe autoare din România, dar aici e deja vorba de altceva, e de vorba de cineva care chiar mă înțelege parcursul și la rândul meu pot să înțeleg, să înțeleg și de unde nevoia asta de a scrie în română, de a face referire la România și în literatura ei și de a completa cu experiențele ulterioare. Deci da, mi se pare onorant expresia ma sœur, ma semblable. Da, mie mi se pare foarte interesant că am regăsit
În ambele cazuri, și în literatura scrisă de tine și în cea Maie Levantini, o decomplexare totală. Nu știu, mi se pare că există, că acum mă leg un pic și de tema uh, discuției noastre a granițelor. Mi se pare că spargeți orice graniță. Efectiv, în scris nu există graniță pentru voi. Sunteți atât de libere și de curajoase. Îmi place foarte mult cuvântul pe care l-a ales ea, că suntem școlari, școlărițe în lumea literară românească. Poate și avem, efectiv, cred că o libertate și o naivitate a unui școlar în sensul ăsta de necunoaștere și atunci orice e posibil, dar și o dorință așa de agrafare și cred că astea împreună dau efectul ăsta de spargere de granițe. Dar apropo de granițe, mie ce mi se pare și acum probabil că o să mă întorc puțin pentru că am citit i-am citit cărțile în ordine invers, am ajuns și la primul ei roman din 2017 cu titlul Provizoriu și acolo am regăsit pentru mine ca antropolog și cu preocupare predilectă spre migrație, am găsit o radiografie absolut incredibilă a primei migrații din anii 90, care este și nu este reprezentată. Adică, cred că uităm cât de grei au fost anii aia și cât de greu s-a plecat. Începând de pe... Eu am ajuns să plec mai târziu undeva, prin 2002, mă rog, așa, pe termen lung și deja lucrurile stăteau altfel. România urma să intre în Uniunea Europeană, eram primiți altfel, însă experiențele pe care le reproduce ea sunt um, precedă zona asta de migrație mai ușoară, ca să zic așa, și cred că din punctul ăsta de vedere, lucrul despre care vorbiți cu spargerea granițelor, mi se pare la ea încă și mai evident și mai preponderent. Adică, cred că experiențele alea sunt... e o nebunie, adică e o aventură redată în literatură și cred că de acolo și ușurința asta apoi de a face un zigzag în al doilea roman, un zigzag continuu între prezent și istorie, adică efect, nu mai vorbim mai de granițe geografice, un om care pleacă din România în Franța și apoi în Statele Unite și bineînțeles că pe traseul ăsta îi se întâmplă o grămadă de lucruri și pe care poate să le folosească, dar vorbim despre spargerea unor granițe temporale, care mi se pare extraordinar realizat. Un dute vino din ăsta între istoria României pe parcursul aproape unui secol și prezent, dar prezentul care nu e neapărat în România, poate să fie oriunde, adică și pentru mine, cred că se trage cumva și de acolo, de la radiografia asta incredibilă a migrației din anii 90, care pe mine m-a lăsat mută de uimire și de admirație. Chiar apreciez maxim munca ei din punctul de vedere. Da, este și o mărturie istorică acolo, așa este. Dar cât de important ar fi pentru scrisul dumneavoastră schimbul ăsta de substanță între lumi? Că cred că e un dialog până la urmă care cumva face să coaguleze într-un anumit fel scrisul. Da, este vital și asta spuneam, că mă simt foarte bine înconjurată și în contact cu literatura română contemporană și în principal cu scriitoare, dar și cu scriitori și că mă gândeam la viziunea asta oarecum din sfera medicală a Maiei, adică când mă gândesc la al doilea ei roman, bineînțeles că prima referință care mi-a venit instant a fost Complezența al Simonei Sora, exact contopirea asta dintr-o lume unde se vede că cunoște extraordinar de bine lumea medicală, dar și accesul pe care îl ai la psihologia oamenilor via această lume și m-am mai gândit la Florin Chirculescu, care face treaba asta, Răzvan Petrescu, inclusiv la Lucia Lupea, care e o scriitoare foarte tânără, mă rog, încă n-a publicat foarte mult, adică zona asta, literatura asta din lumea medicală, oricum mi se pare extraordinară și fascinantă. Și sunt toți autori pe care îi apreciez și cu care mă simt cumva în contact. În schimb, ceea ce se întâmplă cu Maia mi se pare vital pentru mine, nu știu cum e pentru ea, pentru că în sfârșit am găsit un partener de dialog cu care împărtășesc numai un fel de viziune literară, dacă pot să-i spun așa, ci pur și simplu un parcurs și asta e foarte rar și extraordinar de valoros pentru mine și
împărtășim, între timp am și vorbit de câteva ori, împărtășim și alte lucruri mult mai bizare, niște coincidențe care pur și simplu ne-au uimit pe amândouă și de asta pentru mine e o întâlnire remarcabilă și cu literatura ei și cu ea și am început, nu știu, să fac un soi de militantism, dacă pot să-i zic așa, să o recomand altor scriitoare, pentru că mi se pare nedrept că astfel de cărți ar putea trece pe sub radar, se poate întâmpla, știm cum Sigur, e. da. În ziua de azi, lumea citește repede, lucrurile se întâmplă rapid și n-aș vrea sub nicio formă să nu aibă ocazia și alte, mai ales alte colegi cititoare, scriitoare, dar bineînțeles și cititori, să treacă prin experiența asta. Da, pentru mine literatura e vitală și întâlnirea cu ea. Oricât de Pare că, bombastic sau de... dar pare că Um, aveți un soi de limbă comună, că tot vorbim despre lumi și de culturi diferite și de limbi diferite. Voi scrieți amândouă în limba română, dar e mai mult de atât. Adică este o... pare că nu aveți nevoie de nicio traducere, de nicio intermediere. Și am regăsit și eu foarte multe lucruri comune în scrisul vostru. Mă gândeam acum la granițe și la lumi. Am văzut că în noul tău roman, în cel mai recent roman al tău, Teo de la 16 la 18, ai niște nume ale localităților. De ce această geografie ficțională? Da, cred că tocmai ca să nu, apropo de granițe și de spart, cred că anumite experiențe și aici se vede încă o dată la tipul de literatură pe care o scriem amândouă, totuși unele experiențe sunt universale și mi se părea că dacă dau numele unor orașe oarecare, ar putea bruia cititorul din, să zicem așa, angajarea lui cu orașul respectiv, experiența lui. Și aici, de exemplu, îmi place cum vorbește Maia Levantini despre Statele Unite. Fiecare avem impresia, din cauza bombardării culturale, mai ales muzică americană, filme, contactul ăsta cu literatura americană, am impresia că cunoaștem America, iar pentru ea asta e destul de surprinzător, fiindcă ea are impresia că și după 20 de ani de trăit acolo nu-și dă seama dacă o cunoaște în profunzime. Și din punctul ăsta de vedere mi se părea că aș putea bruia un cititor dacă ar recunoaște anumite orașe, ar încerca să agrafeze experiența lui. Și pentru mine ce era important era să redau experiența, nu să bruiez cu o localizare geografică. Pentru că anumite, și ca dovadă, adică noi două avem Maia și cu mine avem un traseu atât de diferit și totuși atâtea experiențe se regăsesc în cărțile noastre, din cu totul alte universuri, încât mi-e clar, dacă nu mi-a fost până acum, mă rog, era și înainte, dar cu atât mai mult vedem că anumite experiențe sunt universale. Nu contează dacă ești la New York sau ești la Tokyo adică experiențele străinătății și apropo de trecutul granițelor, indiferent că au fost în anii 20, că au fost în anii 2000, mai simplu, mai ușor, rămân aceleași în esență. Voi fiind plecate amândouă, sunteți și pe un post de observator. Cumva vă sunteți constrânse să traduceți de fiecare dată niște coduri străine, să aveți nedumeriri și întrebări, pentru că sunteți într-o altă lume și lucruri care altora li se par normale, localnicilor de pildă, vouă vi se par străine și atunci trebuie să vă chestionați întotdeauna propria realitate, cred. Nu e... Cât ar Da, conta? cred că aici probabil că contează și înstrăinarea asta, faptul că trăind într-o cultură străină nu ai cum să nu um, să-ți pui mai multe întrebări decât cetățeanul de rând, mă gândesc, care cunoaște aceste coduri despre care spuneați, căruia îi vin natural. Dar aici mă gândesc că mai contează și profesia, adică noi, cel puțin noi antropologii, admirăm foarte tare pe specialiștii în neuroștiințe, pe neuroscientists și ne pare că ne întâlnim așa în anumite locuri, în atenția asta extraordinară pentru
genul de întrebări, de ce se întâmplă asta, de ce se întâmplă acum asta, de ce așa și nu altfel, adică niște preocupări pe care clar amândouă ni le exersăm zilnic prin meseria pe care o facem și cred că și asta contează foarte mult, și în felul în care scriem și în felul în care ne raportăm la literatură, iar probabil amândouă avem o parte de autoficțiune, să zic, mai mare în primul roman, poate mai, sau altfel se întâmplă lucruri în al doilea, dar cred că facem parte din categoria scriitorilor care vorbesc despre lumi pe care le cunosc și le cunosc destul de bine, destul de intim, au un raport, ca să zic așa, de lungă durată cu lumile respective, deocamdată. Și atunci, da, lucrul ăsta inevitabil se vede în subiectele despre care alegem să vorbim, în universul pe care îl punem împreună. Ați putea scrie și într-o altă limbă? Am încercat și aici, asta cum vă spuneam, mă regăsesc în ce spunea și Maia. În primul roman am încercat având în vedere că antropologie scriu numai în engleză, la un moment dat scriam în franceză, dar între timp și lumea care scria în franceză s-a mutat în engleză. Iar la literatură am încercat, primul roman l-am scris jumătate în engleză și la relectură mi se părea că sună foarte... A fost foarte interesant o comparație pe care a făcut-o soțul meu. Mi-a zis, știi, cântecele de la Eurovision cântate în engleză, se simte când engleza nu e limba nativă a artistului. E foarte greu să ajungi ca artist, el fiind vorbitor nativ de limba engleză, soțul meu. E foarte greu ca artist să ajungi să transmiți în limba engleză, chiar dacă nu e vorba de dicție sau să ajungi să transmiți în engleză ca un artist care cântă în engleză limba lui nativă. Și exact senzația asta o aveam la romanul meu scris în limba engleză. Și în secunda în care am trecut în română, de fapt, cred că aici e vraja, că abia atunci reușești să încorporezi anumite experiențe emoționale de care nici nu aveai cum să te atingi într-o limbă străină. Și cred că de asta deși am observat că e un trend, mai ales la scriitoare, nu știu, Jhumpa Lahiri scrie în italiană, Rachel Cusk s-a mutat la Paris și scrie în franceză. Da, cred că ideea e bună. Nu știu dacă rezultatul... Cred că e foarte greu. E foarte greu să exprimi, mai ales emoțional, anumite lucruri într-o limbă străină, oricât de bine ai stăpâni eu. Asta e cel puțin părerea mea. În literatură, pentru mine n-a funcționat. Și mi-e clar din ce în ce mai mult și pe măsură ce scriu că literatură nu pot să scriu decât în limba română și mă bucur că sunt în asentimentul mai inclusiv cu treaba asta. Sau ce alt cititor, de fapt, ar putea să înțeleagă mai bine decât un cititor de limba română, un scriitor de limbă română? Da, pentru că, de fapt, e adevărat, când scrii o carte, o scrii probabil având în minte un public, deși mi se repeta foarte des întrebarea cum e în Japonia și devenise pentru mine obositor să tot explic. Dar e adevărat că am primit întrebarea asta mult mai mult de la prieteni români sau în România decât am primit-o în Marea Britanie, unde locuiam la momentul respectiv. Și m-am gândit, ok, aș vrea să răspund odată pentru totdeauna la întrebarea asta. Cum e în Japonia? Așa e în Japonia. Dar e adevărat că atunci când am explicat cum e în Japonia, bineînțeles că am explicat-o cu un bagaj de emoții și cunoștințe românesc. Adică eu sunt româncă, indiferent unde merg în lume, anumite lucruri, nu știu. Mi se pare că dacă scrii în altă limbă, tocmai savoarea asta și complexitatea asta se duce. Adică n-ai cum să nu-ți legi experiența de ceea ce ai trăit tu până la un moment dat. Nu există, nu știu, o posibilitate din asta să dai delete și să te reprezinți doar ca tu, cel care trăiești pe orice continent din lume. Și atunci... Da, pentru că ești și remarci lucrul ăsta tu, scriind, că te simți mai bine, că te simți mai puțin impostor dacă scrii în română. Sau cel puțin așa... N-am simțit niciodată, nu știu, că aș fi o impostoare scriind antropologie în engleză. În schimb, literatură, mi se pare că pentru că e o doză de
intimitate mult mai mare. Și De, și de recunoaștere la nivel de, apropo de formare, ca să zic așa, adică da, n-aș putea niciodată să mă simt. Și apropo de libertatea despre care vorbeați și de libertatea pe care o simțim amândouă în a ne exprima literar, n-ar exista așa ceva în engleză, pentru că engleza e limba de job. E limba în care îmi fac treaba mea ca antropolog, în care își face treaba ei ca psihiatru și... este scrisul pentru dumneavoastră și un soi de epuizare a nostalgiei, faptul că, nu știu, nu sunteți acasă și vă reconectați cu lumea din care ați plecat, poate? Da, de nostalgie n-aș zice, adică mai degrabă de reconectare. Pentru mine întotdeauna România urmăresc, în orice colț al lumii am fost și înainte să mă interesez de lumea literară, am urmărit ce se întâmplă în România. La un moment dat, foarte mulți ani, din punct de vedere al disciplinei în care mă învârt, al antropologiei, am fost în legătură continuă cu colegii mei antropologi din România și am urmărit politic, adică până și artistic. Bine, am avut ani în care n-am avut timp, dar am încercat să recuperez pe partea de film, pe partea de... Treaba asta nu pleacă niciodată, adică nu... Sau nu știu, poate că există câteva cazuri în care cineva hotărăște să nu mai intereseze ce se întâmplă în România, dar din câte știu și din câte am văzut în jurul meu și la alți oameni care nu locuiesc în România, asta nu e ceva negociabil, adică n-ai cum să nu ții pasul. Și de asta mie mi se pare, de exemplu, că mi-am recuperat limba scriind și trebuind să scriu literatură în limba română, pentru că româna mea rămăsese undeva în anul 2005, să zic, și la nivel de argot, de exemplu. Adică, Deci un soi da, de nu, recucerirea teritoriului, dacă pot să spun așa, că tot vorbim de teritorializare și de granițe și așa da, mai departe. exact, de recucerea teritoriilor, dar de recuperarea limbii tale, pe care pentru că nu mai folosești zilnic decât poate la telefon, sau adică lucrurile se schimbă atât de repede și atât de mult, încât îți dai seama că dacă n-ai fost pe fază 2-3 ani, de fapt nici nu mai știi ce se întâmplă, iar a scrie în română înseamnă și a scrie într-o română din 2000, pentru mine. Acum, mă rog, fiecare își alege, dar înseamnă a scrie într-o română din 2023, nu într-o română din 2005, pentru că nu Ce ajută pe interesant e nimeni. că vedeți limbajul într-o continuă dinamică. Adică am impresia că, că el se tot dezvoltă, limbajul în sine, și că a rămas undeva, trebuie continuat, nepierdut contactul cu... N-am Da, și mai... cred că, apropo de faptul că trebuie ca străin să observi sau să fii și mai atent la ce se întâmplă local, pentru că nu ai codurile, adică altfel ești complet pierdut, cred că și ceea ce se întâmplă în România, uneori trebuie să fii mai atent decât cineva care trăiește acolo. Dacă trăiești acolo, îți trec pe la ureche, ești la curent. Dacă nu, trebuie să fii foarte atent și mai ales la ceva cum e limba, adică e o chestie atât de dinamică și atât de rapid evoluează sau, mă rog, se transformă încât da, e foarte... Și de asta, bineînțeles că e important să citești E una dintre mult. marile proprietăți pe care le are un scriitor, nu limba. Da, mi se pare foarte important să scriu în română, pentru că mi se pare, nu știu, cum ar mai fi dacă am scrie toți în engleză? Adică ar fi, mi se pare părea o lume foarte săracă. Cum ar fi dacă, habar n-am, orice, Elena Ferrante, cum am citit traducerile cărților ei în engleză, în română, în limbile în care am putut să-i citesc traducerile. Și mi se par departe de emoția pe care o transmite în original. Și de asta zic, cum ar fi să scriem acum toți în engleză sau... mi se pare, adică sunt lucruri la care poate nu m-am gândit când am început să scriu, nu mi-am... Pur și simplu s-a întâmplat, nu m-am simțit bine în engleză, am mutat în română și a fost o bucurie, a devenit o bucurie să scriu în secunda în care m-am mutat în limba română. Dar acum, uite, în retrospectivă, sunt și chestii de, nu le-aș zice politice, dar absolut, adică e vorba despre și cum aș vrea să văd o literatură mondială, aș vrea să o văd în engleză, sincer, nu. Și atunci, Pentru că exact asta vreau însăși să ideea de exprim. mondial înseamnă un cumul de diversitate. Nu?
Exact. Da, și mi s-ar părea până la urmă și și o sărăcie, o pierdere efectiv emoțională, mai ales dacă toată lumea ar scrie în engleză, să zicem, sau, mă rog, în limbi de circulație, și de reprezentare și da, nu. Mm. Dar bineînțeles că, adică respect și demersul unor autoare sau unor autori care aleg să scrie în alte limbi, autori români care scriu în alte limbi. Dar, da, poziția mea cam asta ar fi. Cred că și depinde de parcursul fiecăruia. Poate că unii se simt mai bine în limba țării în care ajung decât în limba română și asta e o posibilitate. Dar pentru mine treaba asta cu limba română devine așa oarecum. Mai e și bombardarea asta cu traduceri, adică e complicat. Ar fi o discuție întreagă despre locul literaturilor în altă limbă decât în limbile de circulație și felul în care ne reprezentăm până la urmă literatura, adică din cauza asta. Și da, mi se pare că e bine să avem fiecare o raportare la treaba asta și să o susținem, indiferent care ar fi ea. Adică, cum spuneam, nu am nicio problemă cu autorii români care aleg să scrie în alte limbi. Câteva cuvinte despre romanele Mairei Evantini. De exemplu, mă gândeam acum la Cine te uită, pentru că cu al doilea roman al ei am început, așa s-a întâmplat. Țin minte că, de fapt, mă mai întâlnisem cu el în 2020. Maia și cu mine avem o prietenă comună, o sociologă, Veronica Sabo, care locuiește tot la Pittsburgh și care îmi trimisese acest roman. Și când am început să citesc Cine te uită, am zis, Doamne, am înnebunit, pentru că eu am citit cartea asta. Deci nu se poate, ce se întâmplă? Și am început să caut, eram pur și simplu, adică genul ăla de deja vu, am zis, nu, e prea de tot, adică n-are cum. Și mi-am dat seama că citisem 30 de pagini. De fapt, m-au izbit în primul rând subtitlurile capitolelor, formele acelea gramaticale Sintaxă, pe da. care le folosește și descrierea înmormântării mamei și așa mai departe. Și eu am citit cartea asta și într-adevăr o citisem, doar că a nimerit prost că mi-a trimis-o Veronica, era unul dintre lockdown-uri și nu... E o perioadă așa, am fost în complet... N-am putut să mă concentrez și din cauza asta. Și de asta e aproape... Adică deja cartea are elementul ăsta de zigzag temporal, iar pentru mine experiența cu ea e așa un zigzag temporal din lockdown în 2022 și un pic de suprareal acolo. Și mi se pare incredibil, adică refacerea istoriei, așa în compania acestor scriitori pe care eroina îi descoperă, începând cu Casa Bunicilor și cu biblioteca lor, cu Esenin și apoi, nu știu, de la Iursenar la Saramago, Mariana Marin, apropo de literatură română. Adică referințele sunt atât de mondiale, de literatură mondială și oamenii ăștia totuși o duc de mânuță prin istoria României, adică e ceva absolut. Însă m-a dus cu gândul cartea ei la romanul de debut al unei scritoare din Cehia, o cheamă Ana Sima. Poate prin interesul meu pentru Japonia, romanul se cheamă în engleză, nu știu cum ar veni traducerea română, A Wake Up in Shibuya, mă trezesc în Shibuya, Shibuya fiind un cartier din Tokyo. Și face și ea treaba asta, dar cu scritori japonezi. Și exact la ea m-a dus cu gândul la ideea asta incredibilă de a te ajuta de literatura și de a-ți imagina relația cu scriitorii. Nu știu, mai sunt întrebări din astea, cu ce scriitor ai vrea să stai la o cafea sau să, nu știu, mergi la cină. Adică mi se pare efectiv fascinant. Iar cu titlul provizoriu, cum spuneam, pentru mine a fost efectiv o radiografiere a migrației din anii 90, a primului val de migrație, să zicem așa, de după 89. Eroina care e mai întâi, bine, și partea aia de început de medic psihiatru rezident la cabinetul fabricii APAC, mi se pare fascinant cum o tânără reușește să descopere nevrozele și angoasele acelor muncitoare, de fapt, de ce aveau probleme pe care le aveau și în sfârșit și pe urmă pleacă în Franța și în Statele Unite și da, pentru mine e așa, aproape o muncă de reconstituire a unei experiențe atât de curente pentru români, dar despre care totuși s-a scris
mult mai puțin decât ar avea potențial. Toate spuse cu o franchețe și cu un umor inegalabile. Bine, asta normal, adică dincolo de subiecte și de temele predilecte și așa, și mi-a plăcut de la început stilul în care le scrie și, da, umorul dement pe alocuri, aș putea spune. Sunt și genul de cărți pe care le citești, nu poți să, efectiv, nu poți să le lași din mână pentru că sunt savuroase, umorul, curg foarte bine. Și mi-aduc aminte că aveam treabă, aveam de predat, nu mai știu, și nu puteam. Eram așa la jumătate de oră de intrat la curs și eu creează dependență scriptura Maiei și lucrul ăsta. Eu am zis că este și o declarație de iubire lansată literaturii. Da, e bine, aici se vede oricum că ea nu doar că are talent ca scriitoare, bineînțeles că e și de fapt orice, știm că în spatele oricărui bun scriitor stau sute de cărți citite în primul rând și asta se vede, că a fost și încurajată chiar de foarte tânără de profesorul ei din liceu să scrie și să meargă în direcția asta, să dea la filologie, adică e clar că există acolo un filon la care s-a cumva, sau care, ori la care s-a reîntors sau de la care n-a plecat de fapt niciodată, indiferent de meseria pe care și-a ales-o. Nu am niciun dubiu că literatura e Îmi permit parte să din ea. completez afirmațiile tale și să spun că se vede și într-un caz și în celălalt, și în literatura ta și încă literatura Maiei Levantini. Se vede câtă literatură stă de fapt în literatura voastră. Și deși au fost perioade în care, nu știu pentru ea, dar sunt sigură, adică vorbește despre săptămâni în care muncea 120 de ore, adică nu știu unde ar mai fi încăput în perioadele alea cititul, literatura, la fel și la mine au fost perioade în care nu am avut timp, n-a mai fost loc, dar mi-a lipsit, sau cum să zic, am considerat-o așa, un fel de Dar ratare personală. curiozitatea de prozator și urechea de prozator a rămas aceeași, sunt convinsă. Așa că... Da, numai că e adevărat, doar că trebuie și e partea de exersat, partea de recuperat, adică știu că la un moment dat rămăsesem nu doar din punct de vedere al limbii române, ci și cu literatura undeva în 2005, pentru că după aia, nu știu, 5-10 ani n-am mai avut timp de literatură și asta s-a simțit, adică... Și în cazul dumneavoastră a existat un profesor. A existat doamna Monica Onojescu și o salut cu orice ocazie. Am consider extraordinar de norocoasă că am lucrat cu dânsa și în continuare face prin toate proiectele pe care le face și maratoane de lectură și mă gândesc acum și... treaba asta. N-a fost ușor, n-am să vă mint, dar acum, în retrospectivă, evident că îi mulțumesc. Adică nici nu știu când altcândva, adică au fost niște ani în care atunci am putut să fac treaba asta. Nici nu știu când altcândva ar mai fi încăput genul ăla de maraton literar în viața mea. Și e extraordinar să pornești cu startul ăsta. Și mă gândesc și la celălalt profesor căruia îi dedici o carte. Da, bine, acolo e altă, apropo de, că până și aici ne asemănăm cu Maia, pentru a înțeleg că mentorul este acest profesor de limba română care a ajutat-o și pentru mine este doamna Nojescu, dar cred că mentorul meu, mai ales profesional și ca antropolog, este Vintilă Mihailescu și culmea, dânsul m-a și încurajat să scriu literatură, poate mai mult decât oricine din jurul meu, pentru că nu avea, adică avea flexibilitatea asta extraordinară. Pentru el nu conta, e literatură, e antropologie, e filozofie, who cares? Ai ceva de zis? Zi, cum zici, așa cum poți. Adică asta n-a contat și când i-am dat primul roman, l-am dat cu foarte multe rețineri și mi-a zis, dar nu înțeleg de ce, ok, nu e antropologie și ce dacă ajungi să scrii despre ce cunoști, dar te și influențează. Evident că dacă munca ta asta e 8 ore pe zi, vrând nevând acolo se duc, te învârți în niște universuri, măcar paralele cu munca pe care o faci, dar e important pentru că aveam oarecum niște emoții, niște dubii, adică de ce m-aș apuca eu, un antropolog, să scriu literatură, ca ce chestie, cu ce fel de validare, de unde, știi? Și până la urmă, și întrebările astea erau destul de legitime, iar să am un mentor care să mă încurajeze a însemnat foarte mult. Putea să-mi zică, vezi, măi, de textele tale de antropologie, ai timp tu de romane sau...
scris în română, măcar scrie în engleză, adică, da, conta foarte mult și de asta, Mie mi de se asta pare și că ți te mulțumesc. Până și aici ne întâlnim cu Maia, care vorbește foarte mult despre Chevo, dacă bine mi-aduc da, aminte, mentorul ei, și care apare în cărți, mă rog, ca personaj sau la mulțumiri sau... Și la exact. mine, Vintea Eminescu apare și ca personaj în al doilea roman și la mulțumiri și pe coperta 4 de la primul, adică... Și probabil că o să revină. Nici n-are cum să fie. Nici n-au cum să stea lucrurile altfel. Așadar, există granițe interioare, exterioare în privința Cred, asta? adică nu în ziua de azi și nu cu libertatea de azi, cum spuneați, să efectiv e o libertate în toate direcțiile. Poți să scrii exact așa cum vrei, nu există niciun soi de... Că asta e altă treabă pe care poate noi uităm, că au fost vremuri în care oamenii nu puteau să scrie cu toată libertatea din lume, adică Și mai cu ales atât să mai mult mi se publice. pare că, da, sau să publice. Mi se pare că trebuie profitat și, da, adică e aproape datorie, nu știu. Dar mie mi se pare că uneori lipsa asta de libertate, dacă ar fi să ne gândim mai ales la epocile în care au existat oarecare constrângeri, îți forțează imaginația, adică te forțează să, să trăiești într-o libertate a ta interioară. Da, dar cred că și, da, probabil. Dar pe de altă parte și faptul că circul sau că te poate inspira sau... Călătoria Um, are un loc important în viața dumneavoastră ca scriitoare? Cred că are, pentru că nu am cum altfel, adică nu știu cum ar fi fost viața mea fără aceste călătorii datorate meseriei mele. Este și o Nu mă ocazie pot... de adunare a poveștilor, mă gândesc? Da, este. Cred că este și... Da, nu, adevărul e că n-am apucat să știu viața altfel, adică așa am apucat și așa am... Cel Mă puțin până gândesc acum acum, așa a fost viața mea. există un pasaj în Moș Nichifor Coțcariu al lui Creangă, în care vorbește, se zice Moș Nichifor, că e făcut pe drumuri, născut, conceput pe drumuri. Dar mă gândeam că, de fapt, cam poveștile sunt, în cea mai mare parte, făcute pe drumuri, adică adunate Da, din da, la modul cel mai concret, uneori scris în avion, în tren, și Maia spune de senzația asta, nu știu, că era într-o gară și a început să scrie, adică e clar că asta are o... Și toate du-te vinourile astea, România, țara în care trăiești, oricare ar fi ea, că e Statele Unite, că e Japonia, că e Franța, că e... N-ai cum să nu... Adică e gara o rupere este, apropo de granițe, e pur și simplu o dizolvare a graniței, nu... De, da, și și evident că gara influență. ca simbol al situării între lumi, nu? Că nu ești nici într-o parte, nici în cealaltă, întotdeauna forțat să... Da, sau poate și elementul ăsta de recuperat. Tot timpul ai senzația că trebuie să recuperezi ori într-o parte, ori în alta. Nu ești exact la zi și poate și asta de face mai atent sau mai puțin atent la anumite lucruri. Da, mie mi se pare foarte interesant referitor la relația pe care ați avut-o voi două cu profesorii voștri și cred că în viața fiecărui om e vorba despre un mare profesor atunci când sunt niște reușite. Că de fapt, pornind de la poveste, și am făcut remarca asta și vis-a-vis de cel de-al doilea roman al Maii Levantini, prin poveste omul trăiește, adică povestea este o garanție a dăinuirii. Atunci când se duce și ultimul povestitor, atunci moare cel căruia, de fapt, așa și voi cu Da, profesorii mei. Da. da, e adevărat și mai ales când oamenii respectivi, mentorii despre care vorbim, ei înșiși erau niște povestași sau niște iubitori ai poveștilor. Adică la rândul lor, viața lor însemna poveste. Mă gândesc la profesorul Maiei, mă gândesc și la Vintele Mihailescu,
pentru asta trăiau, pentru poveste și atunci cu atât mai mult e important să o duci mai departe. Vă mulțumesc foarte mult pentru Și eu, toată și discuția mă bucur asta foarte mult de întâlnire. și sper să ne mai vedem și în alte ocazii. Și eu. Și încă o dată vă mulțumesc că mi-ați prilejuit, de fapt, adevărata întâlnire cu Maia, pe care altfel, da, probabil că o mai amânam o vreme sau dacă nu Eu mă citeam bucur și interviul, mai cine mult. știe Pentru când. mine e o adevărată victorie. Da, este o întâlnire. De asta când am început să vorbim, mă gândeam ca să vezi cum se închide cercul până la urmă. Exact, da. Asta e Sau mai poate se frumos. redeschide. Da, să Se sperăm închide că se ca să se redeschide. Da, deschidă. da, da.